Ia uite, aia mașină, nu carabla asta a ta. Rablă. Atât ar fi să zici. Dă tu bani și o repar. Bani, toată ziua nu vorbim decât despre bani. Mai bine mă măritam cu unul bogat, ca ăla din serialul de marți seara. Cum-l cheamă? Păi cam încurci de când cu telenovelele astea. Mai bine te uitai și tu la nevastă sa. Să vezi ce frumos se îmbracă și ce ordonată ești pe acasă, nu numai când iese în oraș. Păi da, că asta contează. Cine mă place, mă place cum sunt. Ia uite, iar fac ăștia reclamă la detergentul ăla pentru ale. Hai, mă, iau și mie unul ca să nu mai chinui atâta, te rog frumos. Mă mai lasă-mă cu detergenți ăștia. Bunica mea frecă oalele cu nisip și le făcea lună. Și tu mă cu detergenții ăstea special. Toată ziua detergenți special. Am și eu ceva și mai trăim pe vremea lui bunica ta. Eu trebuie să mă duc la servici și nu pot să apar așa. Nisipul intră pe sub unghie și îmi face praf manicură. Are nimic. Eu n-am bani să-mi cumpăr 10 sticle de suc, că ai văzut, săptămâna viitoare să face tragerea la tombolă. Trimite 10 etichete și deveniți multimilionar. Da. Simplu. Ai văzut? Duși milionar. Goană după vânt. Ai goană după vânt. Oh, ia uite ce... Una de asta să ai la casa ta. Ce ochi, ce scrâncene, ce... Costele, ție nu ți-e frică de Dumnezeu? Stai, dragă, darurile lui Dumnezeu. Ce e frumos și lui Dumnezeu îi place. Așa, așa smar îmbrăcat îi place lui Dumnezeu? În Occident e ceva normal. Parcă numai în Occident. Ai văzut că și fiica ta a început să nu-i mai placă îmbrăcămintea noastră creștinească. Lasă, dragă, asta e... Lasă, școala nu se poate duce oricum așa, e și ea fată. Fată, dar n-ai văzut cum vine aia la școală? Tati, ești e Barbie și eu mi-am adus Pokémon. Lăsați, dragă, prostiile. Tati, azi noapte am visat că a venit un Pokémon la mine și m-a spus de cât așa tare. Ți-am spus, dragă, să spui și tu seara îngerașul și gata, nu se mai întâmplă nimic. Mamă, dar ce spuneți-mi de activitățile? Sunt așa Ia terminați odată cu zălăgia, care a început? Ia, Cred că de obicei, ca de obicei, tu ai început. Tu să taci că trag și ție una acum, v-am spus să nu mai mințiți? Ce toată ziua mințiți? Minciuna este păcat de moarte. Vă pedepsește Dumnezeu și mă pedepsește și pe mine, că așa scrie la cartea de spovedanie, că n-am avut grijă de voi. Toată ziua mințiți. Ia vezi, dragă, dacă sună ea de la servici, nu sunt acasă. Iar dacă sună ai noștri cu vecernia, spune-le că sunt la țară. Da? Bună seara. Nu e acasă. Da, îi transmit. Da, nu știu dacă se întoarce. Da, bună seara. Cine e? Ăia de la servici. Mai mințiți? Ce păcălești mă dă pe alții? Lasă, eu sunt mare. Eu când o să fiți și voi mari, altă treabă. Ce să fac? Da. Dar poruncile lui Dumnezeu sunt numai pentru copii, că le vom face bani, nu le mai folosim. Voi să tăceți. Voi să tăceți. Că nu știți nimic. Ia așează-te tu aici și tu vino și tu aici. Hai. Nu vreau. Patricia, vino încoace că dacă te duci și ești singur acolo, te mănâncă babao. Da, și un vampir. Ia-mi terminat, mă, că i-aș speriat Sfanta, mă, și știți, mă, că întotdeauna face noaptea pe ea, mă. Of, nu mai speriat. O, face, las-o, că n-are nimic. Hai, dragă, mai schimbă și tu pe telenovele, că mă sătura de asta. Lasă-le telenovele. Ce atâtea telenovele acum când începe meciul? La desene, da. Și eu tot la desene, și eu tot la desene. Voi să tăceți. Știți ce zice Dumnezeu în porunca a 4-a? Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta? A 5-a. A 4-a, a 5-a, nu mai contează. Unde-i lege, nu-i tocmeală. Voi să ascultați, întotdeauna să ascultați. Ia, uite, nerușinați, trimite copiii ăștia la culcare. Ia, voi dați drumul de aici, nu mai e. Te spun. Tati, când suntem singuri acasă, îi dă drumul la televizor.
filme de alea. Așa faci, mă? Ricardo, ia spune tu, Lu. Nu mint, așa face. Ce vezi atent? Ia. Tati, un nene spunea că noi ne tragem din mai multe și arăta acolo niște gorile. Eu nu le pas mai cu prostiile astea de aceea. Ia uite-te și tu la ei, ce poți să, ce tâmpeni au în cap, uite-te și tu, bă. Ia vezi cine sună. La ora asta. Hai, dragă, du-te mai repede. Chide pe televizorul că s-ai noștri. Televizorul. Ia să vezi cine a venit la noi. Poftiți, doamna Maria, poftiți. Doamne ajută, bine ați venit la dar luați loc, vă rugăm frumos. Ce mai faceți? Ei, mulțumim lui Dumnezeu, bine. Ne uitam la o casetă video. Taica părinte? Da, cu taica părinte. Dar parcă vorbea în engleză. Când era mai tânăr, poate, știți... Sau s-o fi defectat aparatul? Da, se poate și aparatul, sigur că da, să vedem ce... Da, aparatul, nu e aparatul. Unde e aparatul? L-ai împrumutat săptămâna trecută lui Marian. Minune, soro! Minune! Vă dați seama să vede taica părinte la televizor și fără video. Vă dați seama? Trăim vremuri apostolice. De când sunt pe cale am trăit minuni nemaipomenite. Minuni, soro, ca în viețile sfinților. Ce să mai... Îmi cer iertare că n-am venit mai devreme, v-am deranjat la ora aceasta, dar am vrut să nu vă deranjez la rugăciune. Nu, niciun deranj, nicio problemă. Noi ne rugăm pe la 12, 1, 2, noaptea, nu. Știți, rugăciunea seara, noaptea e de aur și dimineața e de argint și știți noastră, seara ce mai rămâne. Da, uitați pentru ce am venit. Da. Fratele Mihai s-a dus la țară cu mașina să-și ia copiii și venind pe drum a rămas în pană la vreo 20 de kilometri. Este cu copiii, au înghețat de frig, le-o fi și foame, m-a sunat și mi-a spus că n-a reușit să o repare. Mă gândeam că poate mergem cu mașina voastră, pun eu benzina, ce ziceți? Știu eu ce să zic la ora asta și mâine trebuie să mă duc la serviciu, sunt cam obosit. Și rugăciunea, când mai facem rugăciunea, eu știu, cred că nu se poate, putem, nu știu, nu cred că se poate, nu pot. Iertați-ne, dar altceva, cu altă ocazie, eu știu, nicio problemă, altă dată... Da, te înțeleg, ești și tu obosit. Sunt. Dar vroiam să-ți mai spun ceva. Da. Am un ciubuc pentru tine. Ia, să auzim, da, ziceți. Stelică, cel cu 4 copii, da? Vrea să-și repare acoperișul, îi plouă în casă și tu ești cel mai bun meseriaș. Plătește omul. Știu eu că plătește, dar știți, poți să-i cere așa cât face, că nu e de-al nostru, nu. Și pe urmă e lumea plină de meseriași, mai sunt și alții, nu numai eu. Nu pot, chiar nu pot, nici asta nu pot. Credeți-mă, nu știu. Da, dar știi cum e când e pe altul? Îți fumează în casă, îți cere mâncare de dulce în post, vine la lucru sărbători. Nu e o problemă. Să știți că dacă te impui așa, sigur că o rezolvi. Da. Credeam că o rezolvăm așa, între frați. Știți, poate, dar avem și noi problemele noastre, cheltuieli, peste cheltuieli, copii, mașina, întreținerea, cablu, ca toată lumea. Nu se poate, nu putem, credeți-ne, nu se poate, nu pot. Bine, îmi cer iertare că v-am deranjat. Niciun deranj, niciodată. Oricând puteți să veniți, nicio problemă. Lăsați că vă conduc eu, stai cu Stelică. Doamne ajută,
ajută. Să mai treceți pe la noi. Da. Să mai Da, treceți pe da, la da. noi. Ia uite, domne, ce exagerați și la ora asta. Ia uite, băi, frate, băi.